Primarii socialdemocrați încep să bată în retragere și nu mai susțin pe Ion Ciocea pentru locul 2 la Camera Deputaților. Edilii de la Baia de Fier și Bengeș spun că orice primar din județ ar fi putut face același lucru ca și Ciocea dacă ar fi avut bani. Primarul din Baia de Fier a mai precizat că bugetul multor primării a fost văduvit de finanțare pentru ca Bustuchinul să aibă fonduri cât mai mari. Posibilitatea ca listele parlamentare ale celor din PSD să fie schimbate i-a determinat pe mai mulți primari să ia atitudine. Constantin Turbăceanu spune că Ion Ciocea nu este cel mai reprezentativ primar al PSD pentru că a beneficiat de fonduri importante la Bustuchin, în timp ce alte administrații nu au primit bani. Trebuie să privim puțin și la bugetele care le au anumite localități și de unde au primit banii, fiindcă se puteau face multe lucruri și în alte localități, nu numai în anumite localități ale județului, dacă se primeau finanțări și din alte surse. Mă refer Consiliul Județean și așa mai departe. Este reprezentat. Și foarte bine că, de exemplu, dacă tot ați adus vorba de domnul Ciocea, domnul Ciocea are un buget destul de puternic acolo, fiindcă are petrolul, eu știu, gaze. Victor Georgia spune că Ion Ciocea nu este cel mai bun primar al PSD. Cred că fiecare primar este bun în comunitatea lui. Acum că unii au avut un noroc mai mare și altul un noroc mai mic, asta este altă discuție, dar consider că fiecare primar este bun în localitatea lui, fiindcă este votat de cei mai mulți cetățeni din comuna respectivă. Așa că eu zic că toți primarii sunt buni la el în comunitate. Nu cred că există un primar bun și primar răi. Ion Ciocea nu pare deranjat însă de atacul colegilor săi. Eu nu pot decât să-i salut, nu pot nici de cum să le schimb eu părerea. Asta e părerea dumnealor. Părerea mea este că eu am o vechime mai multă ca dâns și părerea mea este că eu mi-am făcut datoria. Vorbim față de parte, că până la urmă aici este treaba. Scorurile mele și cu scorurile dumnealor nu se pot compara. Iar vorbind de administrație, de ceea ce s-a întâmplat în fiecare comunitate, se vede. Mai mult, primarul din Bustuchin a declarat că nu acceptă să-i se invoce problemele de incompatibilitate ca motiv al schimbării, în condițiile în care liderii centrali ai partidului au probleme cu legea. Deci nu acceptați motivarea asta? Nu acceptați să vină cineva de la presă să spună? Nu se spună. Dar ei câte dosare au toți? Care e problema? Eu n-am avut dosare de genul ăla, cum le-au alții. Eu am avut un dosar, pentru că am muncit și am adus bani europeni și nu mi se poate imputa asta. Numai când în alta curte de casație va da verdictul, mă plec și atunci voi face ce pot să mai fac la timpul ăla. Ion Ciocea a fost votat pe locul 2 la Camera Deputaților, însă, cel mai probabil, ordinea pe liste urmează să fie schimbată de conducerea centrală.